surprise! Mi trebuie. Da cum e să Băi, frate! Deci încolo trebuie să luăm. Fix în deal. Super! Oh. Lucian, chiar dacă ai ăla. Mă feriesc cu ăsta. Nu mai e mult. Om de zăpadă pe la vale. Oh, se vede ceva! Unde? Încolo? La unde vezi? Ah. Am vrut să fac mici, nu știi asta. Eu zic să faci craul pe față. Mai fă o dată, ză, vorbim. Ala, mă doare cap. Hai. Hai, Bianca. Stai așa să mă dai mai în spate. Vin, eu vin. Stai că m-am ducat. Lucian, poți să dai numai puțin? Nu. Iete, Bianca. La unde mergi? Nu, stai! Da, unde? Ah! Au, piciorul! Piciorul! Iubesc natura? Iubesc viața? M-am conectat cu ea. Suntem afundați în natură acum. Ce? Mama mia! Nicu! Ești bine? Lasă să dau revers. Ce? Hai. Felicitări! Să nu cazi!
Mamă, ce soare. Uite aici putem să încălzim puțin. Cred că da. Și asta pune tot. Da, așa mă gândesc și eu. Tu așa știi că trebuie iar să urcăm, Nicu. Dacă trebuie doar de mici să coborâm, noi nu să mergeam în primul. O jărâtă a apărut. Uite o bornă. Nu aș da să de două, mă duc așa de lui. Nu trebuie să ies așa. Poți să fii mai coară. Hai ca să nu fiu numai un prim plac, e foarte ciudat. Nu intenționez neapărat să mă văd. Cum se comportă, cum se comportă specimenul în natură, nu? S-a apropiat de hrană, o devorează.